Hello, dragile mele! Este joi, așa că din nou sunt alături de voi. Mă bucur foarte tare ca de fiecare dată să stăm de vorbă despre păr și astăzi, să știți, avem un subiect care mi-e place foarte mult și mi-aș dori să văd mult mai multe femei care își poartă cu mândrie părul grizonat, că despre asta vreau să vă vorbesc, da? Apare la orice vârstă, nu mai e o regulă, nu trebuie să faci 40 ca să ai păr, să înceapă să apară părul alb. Poate să apară și de la 25 și de pe la 20, dacă ești mai stresat așa. Deci, în principiu, o să vedeți că vârsta nu mai contează atunci când vorbim de părul grizonat. Este frumos, mie îmi place foarte tare, acum depinde pe unde apare, că dacă este așa doar disipat aici colo, ne cam enervează. Dacă ajungem la un 50% păr alb, chiar puteți să vă gândiți serios cum puteți să faceți să îl păstrați natural. Să știți că se pot face și culori și șuvițe pe acest tip de păr, arată chiar foarte bine și e păcat să nu profităm până la urmă de ce are el în mod nativ. De ce avem păr alb? Haideți să vedem un pic cum se treaba cu apariția părului alb. Cauzele prin care părul devine alb, să știți că sunt destul de multe și sunt foarte greu de identificat. Poate să fie un, nu știu, stres mai puternic, poate să fie un șoc, poate să fie un regim de viață mai nepotrivit, poate să fie pur și simplu ereditar. Poți să moștenești această genă care pur și simplu va face ca părul tău să fie mai alb mai repede decât la alții. De asemenea, poți să moștenești pe cea care o să te țină părul închis la culoare până la adânci bătrâneți. Indiferent de cauzele din care părul alb apare, văd că sunt pe piață o grămadă de soluții din astea absolut fantastice, care îți refac pigmentul și care se duc înapoi la cum era el înainte. Din nou, o să vă dezamăgesc și o să vă spun că nu prea funcționează. Da? Dacă tot este alb, haideți să-l îngrijim, să ne bucurăm de el așa cum este. Dacă ați hotărât să vă vopsiți, vopsiți-l. Sunt culori speciale care să prindă pe părul alb. Una dintre ele este Cool Cover de la L'Oreal. Este o vopsea creată special pentru a crea reflexe naturale, culori extrem de naturale, fără reflexe de roșu, galben, portocaliu și așa mai departe. Și în același timp să acopere 100% firele albe. Deci dacă ați optat pentru varianta de acoperire, aveți produse cu care să faceți acest lucru. Nu este niciun fel de problemă. Rugămintea mea este, dacă vă vopsiți la rădăcină și vreți să mascați firele albe, încercați totuși să nu faceți culori prea închise, pentru că negrul o să se vadă după 10 zile. După ce v-ați vopsit rădăcina, încercați blonduri închise, blonduri deschise și blonduri foarte deschise. Dacă vreți să mascați apariția părului alb, puteți de asemenea pe părul natural să optați pentru șuvițe deschise, pe lângă șuvițele pe care le aveți în mod natural, să faceți niște baby lights, niște puișori de șuvițe, da? Așa, foarte fine și foarte dispersate peste tot, ca să dea impresia globală de culoare și așa mascați cu brio apariția părului alb. De asemenea, părul alb se vede destul de repede între colorări și știu că foarte multe dintre clientele mele au această problemă, tot timpul îmi spun: după 2 săptămâni deja începe să vadă, m-aș vopsi așa, la 2 săptămâni aș pune vopsea la rădăcină. Nu trebuie să mai faceți asta, să știți că avem Hair Touch-Up, este un produs de la L'Oreal profesional, pe care pur și simplu o să îl pulverizați între vopsirile de la salon, pe rădăcină, pe părul uscat și maschează firele albe. Nu mai strălucesc la fel, nu le mai vedeți la fel și puteți să aveți răbdare între cele 4-6 săptămâni până vă reîntoarceți în salon. Vă ajută, e ușor de folosit, este waterproof, adică dacă te prinde ploaia de vară pe afară, să știți că nu o să se scurgă carimelul pe sub ochi, rămâne acolo, se dă jos cu șampon. Este o soluție temporară, la spălat va ieși din păr, dar o puteți repune după ce uscați din nou părul. Un alt aspect extrem de important atunci când vorbim de părul alb este că părul alb, neavând melanină, pentru că de fapt de asta este alb, pentru că el nu mai are melanină, are și o altă structură. De foarte multe ori este mult mai aspru și mult mai rebel. Cei care au păr alb știu acest lucru. Eu am început să am și eu câteva fire albe, nu foarte multe, bănesc că sunt undeva pe la 10%. Sincer, ca să fiu, de-abia aștept să fiu mai grizonat, pentru că există și pentru bărbați un produs, se numește Cover 5, este tot de la L'Oreal, se stă 5 minute cu el și estompează părul alb. Nu-l vopsește, foarte important. Încă nu am văzut un bărbat vopsit în culoare naturală care să arate bine. Știți pe domnii aceia care tot timpul pare ca o perucă, e de la vopsit, să știți.
Da, aspectul acela de perucă este de la un vopsit prost. Nu există culori naturale pentru bărbați, din păcate asta este adevărul. În schimb, acest Cover 5 face minuni și estompează strălucirea aceea a părului alb, îi dă așa o tentă de grizonat, de gri. În el și arată chiar foarte bine, de-abia aștept să încep să-l folosesc și eu. Când o să-l folosesc, să știți că o să fac un filmuleț și o să vă povestesc despre asta. Rămăsesem la faptul că părul alb este mai aspru, este mai frizat, este mai greu de potolit. Și este foarte important, dacă aveți păr alb sau dacă simțiți că vă îndreptați către păr alb, să schimbați și regimul de îngrijire al părului. Trebuie să schimbați șamponul, trebuie să schimbați masca. Și aici aș vrea să vă spun despre gama Discipline, Mask Keratin de la Kerastase, care este o mască antifriz. Face minuni pe părul alb, mai ales dacă acel păr alb este, repet, un păr aspru, un păr poros, un păr rebel. Veți observa diferențe de genul acesta. Mască. Hai că a fost faină! Recunoaște, Laura, că a fost mișto. Știu că o să-mi o iau pe aceste scheme, o să-mi o iau. Dar testez, să știți. Testez, nu-i problema. Mask Keratin este un produs extrem de bun atunci când părul tău este rebel. Conține morfokeratină și îți va potoli părul. Nu-l va îndrepta, dar va potoli foarte mult frizul și mai mult decât atât o să-i dea rezistență în timp părului tău împotriva umidității și împotriva frizului. Deci categoric pentru părul alb o recomand. Bun, ce avem de făcut când avem păr alb? Păi, prima regulă, schimbarea regimului de îngrijire. Șamponul sfânt pentru părul alb este Silver de la L'Oréal Professionnel. Ta-da! Laura aici, da? Silver. Așa. Este un șampon care îmi previne îngălbenirea părului, pentru că, sincer, părul alb este foarte frumos, dar părul alb gălbui nu este la fel de frumos. Da, e... Și atunci va trebui să facem ceva cu acest proces de îngălbenire. Acum, procesul ăsta de îngălbenire, să știți că poate veni din foarte multe surse. Poate să vină și dintr-o sursă internă, adică să rămână reziduri de melanină auriu în părul tău, care să dea nota aceea de alb gălbui la final. De cel mai multe ori însă sursele sunt externe, fie produse incorect folosite, fie la fumători, fumul de țigară care se depune pe păr și nu arată chiar foarte bine. Ați văzut că și la mustață, la unii domni care au mustața albă, se depune pe aici. Rezidurile de orice fel adunate din mediu, lipsa unui regim corect de îngrijire a părului, adică folosirea unui șampon corect, nu știu, închipuiți-vă pur și simplu că ai o cămașă albă pe care o ții în dulap. Să știți că după 2 ani de zile de ținut degeaba, nepurtată, nenimica, se va îngălbeni. La fel se întâmplă și cu părul vostru, adică dacă nu este spălat corect, dacă nu este întreținut corect, și el va căpăta tenta respectivă de gălbui. Și pentru asta vă spuneam de Silver. Silverul îl folosim în felul următor. Ne spălăm pe cap cu el și al doilea șampon putem să lăsăm până la 10 minuțele spuma pe păr. El este violet, e un violet foarte închis. Rămâne spuma acolo tocmai ca să balanceze pigmenții. Galben cu violet sunt complementari, se vor neutraliza și părul rămâne alb, frumos și strălucitor la final. Știu că foarte multe cliente care sunt blonde, nu au părul alb, dar sunt blonde, folosesc Silver tocmai ca să balanceze puțin pigmenții galbeni din părul lor. De asemenea, tunsoarea este extrem de importantă la părul alb. Fără o tunsoare bună, un păr alb arată a păr neîngrijit. Eu știți că nu sunt un fan al tunsorilor, adică chiar nu sunt, ăsta e adevărul, n-am ce să fac acum, îmi place părul lung. Dar când vine vorba de păr alb lăsat natural, sfatul meu este să găsiți un stilist care să tundă perfect, nu bine, perfect. Pentru că pe părul alb o tunsoare faină arată absolut extraordinar. Da? Indiferent că tunsoarea e simplă sau că este una puțin mai complicată, vă trebuie un stilist care să tundă, să știe ce face și să vă asigure că tunsoarea voastră finală este o tunsoare potrivită tipului vostru de păr. Haideți să vorbim acum de ce înseamnă de fapt cantitatea de păr alb. Și la vopsire ați văzut că pe unele produse este specificat dacă ai mai mult de 50% păr alb. În principiu, noi cam așa judecăm. Dacă ai mai mult de 50% sau începând cu 50% păr alb, atunci trebuie să schimbi niște lucruri în regimul tău de îngrijire sau chiar de colorare, că atunci începi să folosești niște produse de colorare speciale pentru părul alb. Ce este sub 50%, în principiu îl considerăm un păr normal, adică nu trebuie să luăm niște măsuri speciale
superficiale din punct de vedere al îngrijirii. Dar dacă a depășit acest 50% și merge, nu știu, mai departe, 60, 70, 80, 90, 100% fiind complet alb, atunci da, putem să schimbăm puțin lucrurile în ceea ce privește îngrijirea. Înainte să închei, aș vrea de asemenea să vă reamintesc că, deși poate am decis să lăsăm părul alb, să știți că soarele în continuare va influența calitatea părului și culoarea, adică va fi mai gălbuie dacă stăm expuși la soare așa fără să avem o protecție sau o pălărie, șapcă sau așa mai departe. Piscina influențează culoarea părului alb, s-ar putea să ai un alb versui dacă este o piscină cu foarte mult clor în el. Și, așa cum vă spuneam, tot ceea ce facem ca regim de viață influențează până la urmă culoarea părului nostru, chiar dacă este alb. Bun. Dragile mele, până data viitoare, bucurați-vă de părul alb pe care îl aveți. Ne bucurăm de el, în primul rând, că este. Trebuie să vedem partea pozitivă a lucrurilor. Nu uitați, o tunsoare bună scoate părul alb din anonimat și îngrijirea este cheia unei culori extrem de frumoase. Dacă aveți orice fel de întrebări, să știți că sunt aici, pe YouTube, pe Instagram, pe Facebook, Insta Story și așa mai departe. Dați ușor de mine. Vă pup, pa, pa!